Eu sunt Adrian și astăzi începem un episod scurt. Mi-am luat Minecraft-ul pe telefon, yes. Ok. Mi-am luat skin-ul meu, dar l-am postat pentru că mai am la telefon, vedeți. Bă, să cred că mai am. 172. Eu sunt ăla? Ia. I. 160. Și... Se mulți care nu sunt logați aici. Da, nu 4, 5 sau... Cred că nu sunt. Maria... Trebuie să faci liniște. Așa a fost. Și sora mea deschidam la apă. Și mă enervează. Nu am șanse să iau niciun chest. A, bă, da, am avut. Life-ul, bă, te iubesc. Nu te mai iubesc. Te urăsc așa. Nu life-ul, bă, iar și te urăsc așa. Nu, Maria, că eu filmez. Da, normal că ai sărit pe mine, dar normal. Nici nu filmezi? Da. Lasă-mă. O să dau ce după haide. Și nu filmezi. Asta ce aplicație de filmat-o? Nu e de filmat. Atunci de ce e? Am pus-o tu așa. Da, nu. Văzut frumos că e 45 de minute. Ok, continuăm cu asta. Zborul. Patru, 3, 2, 1, 0. Ok, am pornit primul. Dar se pare că cineva a luat același chest. Doarme. Doarme. Ce vrei să faci eu? Să te muși de cur? Lasă-mă, Maria. Te-ai jucat toată ziua. Ba nu, după ce termin filmulețul ăsta, te las. Mai terminai 5 minute. Eu nu merg până la 10 ca să faci 5 minute, până la 60-20 ori. Ba nu. Atunci cine te-a învățat pe tine? Până la 5 ani. Pleacă cum le văd. Băi. E melodie. După ce l-am filmare. Adrian a dat un pățân seara asta. Ai taci. Ai tras? Nu. Ba da. Lasă-mă.
dacă vrei tu. Dacă mai vrei. Să mă joc după aceea cu tine, mai vrei? Lasă-mă. Te rog, da. Da, să-ți dau. Dacă nu dai, te rămân. Lasă-mă. Dar lasă-mă, că eu acum sunt într-un joc. Ce vrei tu să-mi faci cu telefonul? Vrea ceva. Ce? Tot e după hainele astea, mă, cu... Ce vrei tu? De slipuri așa, îi porți pe ăștia. Îi porți? Nu-i port. Uite că se pun de tine. Nu sunt. Nu-i port. Sunt roz. Și dacă sunt roz, nu-i port. Nu mai dai. Eu sunt de băiat, dar de fapt sunt de fetiță. Păi și de ce? Sunt de fetiță, dar de fapt sunt de băiat. Că tu nu vezi casteluțele, casteluțele sunt de băieți. Uite, mă, sunt de tine, mă. Știi că nu toți slipii roz sunt de băieți, da? Uite că ești băiat, dar nu ești fată. Oh my god, nu. Bine, Tim. N-am văzut sabie, ce că Uite ceva din carton. Castel din carton. așa armură acum. Concentrare. Tare, cazul. Mai ușor. Să calmă armură. Știți că eu totuși o să o omor fata asta. Când o să mai rămână Deci asta. legal. Mergi. Ud. Cine e tu? În care uite pe stânga. Ultim food. Vrea tincică. Îți dau o tincică de copii. 3 ani. Ce vrei? Armor. Play. Mulțumesc, dar și tu ceva bun, nu mai zi mie? Ai. Ok. Hai la spawn. Îți lasă-mi tot în urmă că să mănânc. Ba, la chestia e mai era tortă. Să-l iau. Am două torturi care sunt tope. Să zicem. Le-a luat. Ok, fugică. Cică fugi. N-ai făcut.
Tuts. Nu e nimic. Era Maria. Corriamo allora. Andiamo da 5 minuti, no, che cosa Nu ai zis tu că-ți place cântecul? Bine, la mine îmi place cum așa. Eu nu mai știu că filmez cu să Uite, așa mi se mișca mie. a vorbi. Ce? Dai cu bată beție. Vezi, dai cu bată beție. Just a weird slow we go. How about we? Ia făcut 5, 4, 3, 2, 1. Oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god, timaritame. Hai, frate. Păi da, lume, cam atât cu acest episod. Eu am fost